Bugetul e sfânt. Dacă nu schimbi nimic din punct de vedere al obiceiurilor tale sau felul cum îți cheltui banii, evident că nu vei schimba situația sub nicio formă. Banii sunt făcuți și să te bucuri de ei. Nu? Să te bucuri. Alminteri, scopul în sine de a aduna bani nu este vreo șmecherie. Zgârciții, uneori, mai ales cei care sunt foarte, foarte intensi, așa, foarte hardcore, tind să-și distrugă relațiile de cuplu. Datorile sunt foarte ușor de făcut în ziua actuală, sunt foarte greu de plătit. Și nu trebuie să vă zic eu, uitați-vă la Guvernul României. Dacă ești într-o astfel de situație în care ți se oplește sufletul când trebuie să schimbi cauciucurile sau discurile sau să plătești casco, tu de fapt în momentul ăla ești sclavul mașinii, nu ești proprietarul mașinii. N-am bani, deci n-are rost să mai economisesc. Cine e mai prosper? Bunica ta de la țară care în fiecare duminică face o pomană la biserică, are cămara plină, beciul plin, podul plin, șopronul plin și n-are datorii, sau nepotul ei corporatist la București sau la Cluj, care câștigă 2-3 mii de euro, care e plin de datorii, n-are niciun ban pus deoparte, se chinuie să plătească o rată sau o chirie. Putem să ne uităm la risipă. Și uitați-vă de curiozitate, în mod conștient, câtă mâncare aruncați. Lumea zice, bă, da, asta e caliceală, adică e pe sărăcie. Nu. 500 de lei reduși de la rata creditului înmulțit pe 12 luni înseamnă 6.000 de lei. Îmi pare bine că ne întâlnim din nou la podcastul meu. Dacă aveți curiozități despre celelalte ediții, le puteți găsi acolo în descriere și puteți să-mi dați și un subscribe pentru următoarele discuții, cel puțin la fel de interesante ca cea de astăzi. Pe lângă faptul că avem nevoie de o educație sanitară la un alt nivel decât se întâmplă acum în România, mi se pare că pe locul 2 ar fi educația financiară. Adică să fim sănătoși și să știm cum să ne gestionăm banii. Desigur, topul continuă, dar topul meu, acestea sunt primele două. Despre sănătate am tot discutat, așa că vremurile ne-au dus către o discuție despre bani, pentru că vedem în ce vremuri trăim, s-au scumpit foarte multe produse pe care le folosim de zi cu zi, ratele au crescut, facturile au explodat, așa că l-am invitat ca de fiecare dată pe Adriana Soltanie, care este alături de mine aici în sufrageria mea, să discutăm încă o dată, el fiind expert financiar și tot ce ține de banii noștri, să discutăm încă o dată despre ce facem cu salariile noastre, ce facem cu facturile care au explodat și până la urmă cum mai punem bani deoparte dacă n-avem? Știți că am mai discutat noi odată despre asta. Bună, Adrian, îți mulțumesc că ai venit. Bună, Andreea, mulțumesc pentru invitație. Hai să vedem în primul rând cum scăpăm de mentalitatea asta de n-am bani, deci n-are rost să mai economisesc. Pentru că, ce să vezi, oricum nu am. Sunt foarte mulți oameni cu care eu discut, oameni care au salarii destul de bunicele, adică nu 5.000 de lei pe lună, ci mult mai mult și efectiv mentalitatea asta este. Păi cred că totul începe în cap, nu? Da? Și era o vorbă, cred că Henry Ford zicea, dacă zici că poți sau dacă zici că nu poți, ai dreptate. Corect. Și de acolo pornesc foarte multe lucruri, inclusiv decizii financiare, pentru că după cum ai văzut și tu, sunt oameni care câștigă puțin bani, dar se descurcă și chiar reușesc să pună ceva deoparte. Și cei care se uită la noi îi încurajez să-și urmărească puțin părinții sau bunicii, să vadă cât de iscusiți sunt din punct de vedere financiar și că reușesc chiar și din pensii mici sau din salarii mici să își facă economii. Eu chiar glumesc la cursurile pe care le țin, le zic, cine e mai prosper? Bunica ta de la țară care în fiecare duminică face o pomană la biserică, are cămara plină, beciul plin, podul plin, șopronul plin și n-are datorii și dacă are o vecină nevoie de ajutor e dispusă să ajute și are și cu ce să ajute, sau nepotul ei corporatist la București sau la Cluj care câștigă 2-3 mii de euro, care e plin de datorii, n-are niciun ban pus deoparte, se chinuie să plătească o rată sau o chirie, nu-și vede de capătul banilor. Și cine e mai prosper între ăștia doi? Deci există soluții financiare indiferent de venituri. Evident că, din punctul meu de vedere cel puțin, persoanele cu venituri mai mici au niște provocări suplimentare și ar trebui să facă niște lucruri, la fel cum persoanele care au venituri, nu știu, 7.000, 10.000, 15.000, că și eu mă întâlnesc cu oameni care câștigă foarte consistent și care nu se descurcă financiar, ar trebui să facă alte lucruri, dar o să trecem prin ele astăzi. Păi da, uite, de exemplu, cum pot să-mi reduc cheltuielile astfel încât să nu mi-afecteze viața de zi cu zi? Pentru că sunt obișnuită cu un anumit standard, vreau să pun bani deoparte, dacă pun bani deoparte, e clar că nu mai pot să-mi permit toate lucrurile pe care mi le permiteam până acum, da?
Păi aici sunt câțiva pași pe care ar trebui să-i facem și încurajez pe toți să-i facă. Primul pas este să-ți faci un buget ca să vezi cum stai și pe de o parte să înțelegi ce bani îți intră în casă. Că unii, mai ales cei de care ziceai tu cu salarii mai mari, eu fac exercițiul ăsta tot așa când mă întâlnesc cu ei și când își calculează câți bani le trec în mână într-un an de zile, încep să aibă niște gânduri din astea, stai puțin așa, ce naiba se întâmplă, da? Că parcă nu sunt chiar așa de puțini. Și atunci trebuie să te uiți în baza acestui buget la ce bani îți intră în casă și evident că după aceea o să-i vezi și pe ce ți se duc. Când veniturile sunt mai micuțe, cu atât mai mult trebuie să ții bugetul ăsta mai din scurt. De ce? Că orice depășire, orice cheltuială extra de câteva sute de lei, la o persoană care câștigă mult sunt nesemnificative, nu le simți, da? Problema e că încep să se adune, dar la o persoană care câștigă puțini bani, orice depășire, orice chestie neașteptată te dezechilibrează financiar. Și atunci bugetul e sfânt. Bugetul îți arată la fel pe ce ți se duc banii, sunt categoriile, cei care doresc pot să descarce de la mine de pe site, este gratuit acest fișier, deci e super simplu. Da, și este extraordinar, vă schimbă viața când vedeți, de exemplu, că munciți 3 luni dintr-un an pe masa de prânz. Pe o anumită categorie, da. Adică, ca idee așa, adică pe masa de prânz în oraș, nu pe masa de prânz pe care o luați la serviciu. Niște momente de reflexie în care te ajută, zici, bă frate, da, oare nu se poate și altfel? Oare unde ar trebui să umblu? Ce ar trebui să schimb pe aici? Că ideea e în felul următor. Dacă nu schimbi nimic din punct de vedere al obiceiurilor tale sau felul cum îți cheltui banii, evident că nu vei schimba situația sub nicio formă. Și tu punctai foarte bine. Când îți faci bugetul pe un an de zile, vezi cheltuielile pe 12 luni și iarăși le vezi la o dimensiune care s-ar putea să te surprinde și după aceea, cum ai tradus și tu foarte bine, ia vezi de curiozitate câte luni, săptămâni sau ani chiar muncești pentru o categorie anume și în momentul ăla, practic, apar niște semne de întrebare și niște puncte pe care poți să le îmbunătățești. Și apropo de unde să tai, exact, de unde bugetul îți arată cele mai bine. Sunt câteva puncte pe care poți să le ai în vedere și orice buget poate fi optimizat, inclusiv al meu. Deci dacă mă uit din nou pe bugetul meu, pot să zic, aici e prea mult, aici e prea puțin, hai să mai luăm de aici, să mai ducem acolo. Orice buget poate fi optimizat. La ce putem să ne uităm? De exemplu, putem să ne uităm la risipă. Și uitați-vă de curiozitate, în mod conștient, câtă mâncare aruncați. Mâncarea, toată lumea se plânge, s-a scumpit mâncarea, s-a scumpit fructele, legumele, totul e scump, carnea e scumpă. Dar în același timp, în România, statistica spune că spre 20-25% din mâncarea cumpărată se aruncă. Ceea ce este o zonă în care aș putea să mai optimizez. Al doilea, ai punctat și tu foarte bine, mâncarea comandată. Este o diferență imensă de cost, da, și de impact financiar, mâncarea gătită în casă. Da? Ți-ai făcut o oală de ciorbă și o oală de felul 2 și este, din punctul meu de vedere, cea mai eficientă metodă de a te hrăni și sănătos, că punctai și sănătatea. Mai ales. Așa. Eu cred că oamenii ar trebui să pice un pic pe gânduri vis-a-vis de controalele care se întâmplau acum câteva luni de zile pe niște restaurante și care au scos la iveală faptul că acolo este un jeg și ce fără mâncam, număr, da? Și ce mănânci de fapt. Tu te gândești că ți-ai comandat de la nu știu ce restaurant sau nu știu ce profesioniști și îți dai seama că mănânci niște gunoi de fapt și îți dăunezi sănătatea. Și e o diferență financiară foarte mare între mâncarea gătită acasă și ți iei la pachet la serviciu sau comandă. În general, ce am observat eu, mai ales în zona corporate, când o persoană face pasul către a-și comanda mâncarea de prânz, va deveni un obicei zilnic. Și orice faci în fiecare zi, și obiceiurile sănătoase și obiceiurile mai puțin sănătoase, și pe sănătate și pe bani, că o să vezi că e o paralelă foarte bună, da, foarte bună aici, vor avea consecințe, ori pozitive, ori negative. Deci, ne uităm un pic la risipă. 2. Ne uităm la alternative. Ce înseamnă? O să mă uit să văd dacă cumva există, apropo de recentele scumpiri ale curentului, dacă nu cumva există vreun furnizor cu niște prețuri mai mici. Da. Poate mi mut abonamentul de telefon sau de internet și mai reduc de acolo câte ceva. Poate că am niște aplicații sau niște servicii pe care nu le folosesc de fapt. Asta sunt tot o formă de risipă. Da, adică asta am sesizat și eu la telefon, aveam subscribe la multe aplicații care erau cam 300 de lei pe lună. Pe an, pardon. Se duc câte 5 lei, câte 2 euro, câte 3 euro, nici nu-ți dai seama. Da? Deci este... Și atunci, asta e tot o formă de curățenie și de a limita risipa. După aceea, și atenție, ce am zis până acum nu modifică în niciun fel calitatea vieții sau... Semnificativ. Da?
tot mănânci, ba chiar mănânci mai bine, mănânci mai sănătos, da? Deci nu ți se schimbă, că ți-ai mutat curentul de la unul la altul, nu vine curent prost sau nu vine curent din ăla nașpa, da? Ci este același curent, e mai ieftin, da, de săraci. Nu, este același curent. Bun, după aceea, o zonă care e foarte scumpă în perioada asta sunt ratele la casă. Ratele la credite și la apartamente, astea sunt mari. Ce poți face aici? Foarte simplu. Renegociere sau refinanțare, astfel încât să-ți optimizezi rata bancară. Refinanțarea înseamnă mut creditul la o altă bancă pe o dobândă mai mică și asta e super simplu de făcut. Eu întotdeauna recomand să se lucreze cu un broker de credite, fiindcă serviciul este gratuit și dacă e cineva broker de credite care vă cere bani, pentru că am auzit și chestia asta de curând, da, îmi cere procent din credit. Nu, conform legii, serviciul brokerului de credit este gratuit. Și atunci, cu ajutorul unui broker, eu pot să mut creditul la o altă bancă, îmi reduc, de exemplu, sunt în continuare oameni care plătesc ROBOR plus marja băncii sau IRCC plus marja băncii, adică dobânzi de 8-9%, ceea ce este enorm, în condițiile în care există în piață dobânzi de 4,7, 4,9, 5% fixe pe 3 ani sau pe 5 ani, că ăsta e un alt beneficiu al refinanțării sau renegocierii, că îți stabilizezi rata, măcar nu te aștepți că la anul știi că în fiecare mai lună, crește. Da, știi că e aceeași. Și iată cum dintr-o mică mutare de genul ăsta, care iarăși nu te impactează în viață, că e tot credit, da? Adică nu schimbă în rău calitatea vieții, ba dimpotrivă în bine, poți să treci de la o rată de 2000 de lei să o faci 1600 sau 1500 de lei. Da? Și din toate zonele astea lumea zice, bă, da, asta e calicială, adică e pe sărăcie. Nu. 500 de lei reduși de la rata creditului înmulțit pe 12 luni, adică exercițiul ăsta pe care tot facem noi pe aici, da. așa, înseamnă 6.000 de lei. Păi 6.000 de lei la o persoană care câștigă, să spunem, 6.000 de lei pe lună, înseamnă că ai economisit o lună din viața lui. Da? E ca și când te duceai la muncă de dimineață până seara o lună de zile să muncești doar pe creșterea de rată. Multiplicăm asta la toți anii și o să vezi că acolo practic ți-ai economisit printr-o mică chestie ani de zile din viața ta. Deci este extrem de important să-ți urmărești bugetul, pentru că vei identifica exact zonele astea pe care le ai. Și mai sunt după aceea zone unde sunt schimbări mai consistente, adică necesită niște schimbări de obiceiuri, alea se fac mai greu. De exemplu, mai avem o zonă consistentă de risipă când vorbim de vicii. Da, eram sigură că o să zici asta. Da, pentru că și statistica dovedește faptul că sunt sume foarte consistente care se duc acolo. Da. Schimbarea unui astfel de obicei este foarte complicată, da? Nu toată lumea reușește, dar e o zonă la care e bine să te uiți, pentru că îți îmbunătățește și sănătatea. Și calitatea vieții din punct de vedere al sănătății, dar și calitatea vieții din punct de vedere financiar. Mai greu de mai greu de gestionat. Acolo, pentru că sunt dependențe, sunt da, există psihologi, psihiatri, există multe soluții în ziua de astăzi. Dar bugetul e un pas fundamental. Dar până la urmă, ce e mai bine, dacă ar fi să alegem, să ne plătim datoriile sau să economisim? Pentru că uneori avem de ales. Ce fac? Îmi plătesc datoriile la XY, la cardul de credit, la, uite, rate, le plătesc mai repede. Tu ne dăduse într-un alt podcast pe care îl găsiți acolo pe YouTube, cu privire la faptul că e bine să plătești un pic mai înainte ratele, că ți scade perioada și dobânda și tot. Da, și un beneficiu sau foarte mare. Economisesc. Ce fac? Pe amândouă nu pot să le fac, să pornim de aici. Ok, că nu avem resurse suficiente. Exact, nu avem resurse suficiente și vreau ori să-mi plătesc mai repede datoriile, ori să economisesc. Din punctul meu de vedere, siguranța e primul pas care trebuie făcut. Și atunci dacă o persoană îi zice, bă, am de ales, am o sumă, mi-ar rămâne o sumă de bani, dar ce fac cu ea? Exact. Din punctul meu de vedere, mai ales în contextul actual, întâi îmi fac fondul de urgență și fondul de siguranță. Imediat discutăm despre el. Așa. Și odată ce m-am baricadat, odată ce m-am blindat, să spun așa, mi-am ridicat un scut protector față de alte necazuri ale vieții. După aceea ies la luptă cu datoriile ca să mai tai din ele. Dar nu-mi las cetatea descoperită, situația vulnerabilă și mă duc să mă lupt cu creditele. Ci lucrurile se fac Bun. Da? Deci punem deoparte fondul de siguranță și de urgență da? Și abia apoi punem în plus, da? Fondul de urgență și celălalt înseamnă, fondul de urgență înseamnă între 1000 și 2000 de lei cash în casă. Da. Ăsta e un, cum să zic așa, e
armura pe care mi-o pun pentru mici probleme medicale, mici defecțiuni casnice, mărunțișuri care pot să vină către tine și ăsta ar trebui să fie cash la dispoziție, da? 1000-2000 de lei. După aceea ne trebuie un scut mai zdravă, un blindaj mai serios, pentru că viața ne mai oferă și alte provocări mult mai scumpe și mai grave. Fondul de siguranță ar trebui să-ți acopere minim 3 luni de cheltuieli vitale, adică mâncare, locuință, transport, datorii și sănătate. Astea sunt cele 5 cheltuieli vitale și, practic, protejând aceste lucruri vitale pentru tine, vei fi mai protejat în fața unor riscuri serioase, cum ar fi pierderea jobului, da? Sau reducerea veniturilor. Faptul că trăim niște vremuri și auzim cu toții pe la televizor austeritate, concedieri, restructurări și așa mai departe și trebuie să fii pregătit pentru asta. De ce între 3 și 6 luni? Dacă întreb majoritatea oamenilor cam în cât timp estimezi că ți-ai găsi altceva de lucru, dacă se întâmplă ceva cu jobul tău, răspunsul cam pe acolo va fi. Cred că 2, 3, 4, 5, cam pe acolo cred că îmi găsesc altceva. Păi și pachetele de exit, atunci când se fac restructurări, mai ai niște compensații în anumite companii. Cam da, 3-5 luni, așa. Adică tot Dar nu toate companiile dau așa ceva. Evident. Da? Și sunt oameni cu tot felul de situații. De exemplu, acum vreo luni de zile, o companie din Iași de IT a anunțat că dă afară 500 de angajați. Ce înseamnă asta? Eu am ținut cursul în compania respectivă. După părerea mea, din cei 500 care au plecat acasă, cel puțin 150, 170, poate și 200 de tineri aveau rate la casă. Adică e o poveste acolo foarte complicată. Mai mult decât atât, imaginează-ți că într-un oraș cum este Iașu, da, care e totuși un oraș cu activitate economică, 500 de oameni ies în câmpul muncii deodată, adică intră în piața muncii căutându-și simultan de lucru. Asta poate să fie complicat, da? Adică durata, timpul în care tu îți găsești altceva similar ca poziție, poate fi mult mai mare. Poate să fie, că este Iași, dar totuși nu e Silicon Valley, nu este, da, vreun... Și atunci, în contexte de genul ăsta, fondul de siguranță te protejează, cum ziceam, de probleme cu veniturile, cu jobul, o boală gravă sau o operație scumpă. Și apropo de sănătate, e foarte scumpă sănătatea în zilele astăzi, cu tot ce ține, cu analize, cu medici, cu investigații, cu tratamente, cu absolut orice. Tocmai de aia trebuie să facem prevenție, care oarecum e gratis. Prevenția este foarte importantă. Alte probleme, cum ar fi, nu știu, defecțiuni mai consistente, probleme mai grave, divorț, decesul partenerului, adică sunt lucruri care nu sunt marginale, adică, de exemplu, în România, aproape 35% din cuplurile căsătorite divorțează. Nu e 1-2%, adică nu e ca și când, mie nu mi se întâmplă. Păi și de ce costă divorțul? La ce te gândești? La partaj sau la ce te gândești? Divorțul este în primul rând un moment emoțional foarte puternic și după aceea divorțul de multe ori se transformă într-o luptă pe resurse. Da? Cine ține copilul, cine ia casa, cine plătește creditul, cine dă pensie alimentară, cine a cui... Cine plătește școala. Nu vrei, da, și sunt multe costuri acolo, odată, fiecare ține cu dinții de poziția lui, pentru că deja partenerii de cuplu nu mai sunt... Cineva zicea zilele trecute o chestie foarte interesantă, să nu uitați că partenerii de divorț nu sunt aceiași oameni de la starea civilă de când s-au căsătorit. Cu siguranță, sunt personalități și sunt oameni care s-ar putea să fie complet diferite. Da? Atunci nu se lăsau unul pe altul din brațe, acum nu se lasă de gât unul de altul. Da? Deci sunt situații complet diferite. Nu vrei să iei decizii financiare în momente de genul ăsta. De multe ori, în momente de divorț, se împart activele. Da? Împărțim casa sau cine cum rămâne, adică sunt decizii financiare foarte consistente. Să ai o sumă de bani te ajută să treci mai ușor peste astfel de momente. Uneori ești manipulat pentru că nu te descurci financiar. Uneori sunt băgați copiii la înaintare. Bine, câte relații nu sunt în care se stă pentru că efectiv nu-ți permiți financiar să pleci. Da. Și componenta asta de siguranță financiară e foarte importantă. Nu mai vorbim de alte îngrijorări pe care le au oamenii în perioada asta, cum e războiul. Da? Păi să ai o sumă de bani într-un astfel de context, puși deoparte, e extrem de important. Păi uite, și nu în ultimul rând, beneficiu, apropo de calitatea vieții, un om care are niște economii acolo, doar altfel liniștit. Vorbești altfel cu soția sau cu soțul, cu copiii. Deci e foarte important pe toate planurile, și psihologic, și de sănătate, și de relații, și de cum vrei tu.
Apropo de cash și apropo de crize, ce spunea Banca Europeană, să avem bani în casă, aproximativ 70 de euro de persoană să ne ajungă 3 zile. Da. E realistă suma asta? Hai să zicem, 1500 de lei de persoană, dacă sunt 4 persoane în casă. 70 de euro înseamnă 3500 de lei, ceea ce înseamnă la 3 persoane înseamnă 1000 de lei, la 4 persoane ar fi 1500. E cam pe acolo ce recomand eu, între 1000 și 2000 de lei cash în casă. Ăla este un fond de urgență extrem de important. Oamenii trebuie să înțeleagă faptul că e foarte bine ca măcar între o parte dintre resursele tale și tine să nu mai fie un terț. Da? Adică să ai posibilitatea să-ți accesezi resursele instantaneu, să pui mâna într-un sertar sau într-un plic sau undeva și să ai resurse la îndemână. Deci mai cunosc foarte multe persoane care, de exemplu, când iau salariu, scot toți banii cash. E bine să ținem banii ăștia cash așa în casă, la saltea, sau unii care economisesc de altă parte. Da, și cunosc da. și pe ăștia care au bani mulți în casă, strânși într-un pliculeț cash. Bani exagerați de mulți în casă nu e bine să ții din tot felul de motive, dar există o metodă de organizare a banilor, care este metoda plicurilor, pe care și eu o folosesc de 15 ani și care face chiar asta. O parte din salariu îl aduc cash acasă și stau cu soția mea și îl împărțim pe mai multe plicuri. Plicul de supermarket, plicul de distracție, plicul de haine, plicul de activitățile copilului, plicul de ieșit la teatru, așa, și mai avem plicul meu și plicul tău. Da? Fiecare cu o sumă de bani acolo. De când am implementat sistemul de plicuri, în primul rând am mai mult control asupra banilor mei. Da? Îi văd mai ușor când se termină și pot să iau măsuri în privința asta. După aceea sunt mai atent la cumpărături, când mă duc să fac cumpărături cu bani cash, și de când am implementat sistemul ăsta de plicuri, ai mai multă transparență, mai mult control asupra banilor și, sincer, nu m-am mai certat niciodată cu soția mea de la bani, pentru că fiecare are... lucrurile sunt foarte clare. Și îți mai lași și bani pe card? Sau... Da, deci cum funcționează acest sistem? Făcându-ți bugetul, tu o să-ți dai seama că sunt anumite categorii unde te ia valul mai ușor. Da? Poate să fie vorba de hipermarket unde găsești nu doar pâine, lapte și ouă, ci găsești și bormașini, găsești și decorațiuni pentru casă, găsești și jucării pentru copii. Și atunci, cum a fost cazul la mine, de exemplu, am văzut că bonul de supermarket era și 200-300 de lei, dar era și 700-800 de lei. De ce? Pentru că mă împiedicam pe acolo de tot felul de chestii și le cumpăram de impuls. În momentul în care mi-am stabilit că merg la cumpărături cu bani cash, în momentul ăla mă încadrez mult mai bine. Evident că rămân separat pe card pentru alte cheltuieli care le faci online. Plătești utilitățile sau plătești alte chestii, le vei face online. Dar pe anumite categorii, de exemplu ieșitul la un film, la un... Da? Asta poate să fie pe cash, nu este absolut nicio problemă. De ce? Dacă s-a golit plicul, jucăm canastă sau Macao. Dacă mai sunt bani în plic, mergem la un teatru. Corect. Dar ieșim în oraș sau nu în seara ai asta? o formă mai bună de control pe banii tăi. Și apropo de strâns bani, majoritatea persoanelor, inclusiv eu, știu că nu este corect, pun banii deoparte la finalul lunii în funcție de ce mai îmi rămâne. Știu că tu întotdeauna ai spus să ne plătim pe noi în primul rând, cum am luat salariu, punem banii aia deoparte. Am făcut asta și ce să vezi, la sfârșitul lunii rămâneam fără și luam înapoi. Ok. Aici sunt două chestii. Unu, asta e o schimbare pe care poate să o facă oricine începând de mâine. Adică să trecem de la încerc să pun deoparte, Doamne ajută, dacă rămâne ceva. Eu. Și în majoritatea lunilor nu rămâne mai nimic, da? Deci, explicația este super simplă. O persoană când își ia salariu, în primul rând, ca prioritate va plăti dările, cum zice românul. Da? Facturile, ratele. Banca, utilitățile, gazul, curentul, internetul. Sunt multe plăți care sunt pe automat, adică banii îți pleacă, da? Netflix-ul și alte chestii care ți se trag abonamentele, da, dar după aceea apar niște tentații, apar niște lucruri pe care le-ai amânat de niște luni de zile și acum zici, bă, hai să mă ocup și de asta. Vreo zi de naștere, vreo aniversare de-a copilului, vreo chestie, vreo ofertă specială, discount, nu știu ce. Vezi că vine Crăciun. Așa, vine Black Friday acum peste câteva... și Black Friday întâi. Da, deci va fi Am și măcel. uitat de Black Friday. Va fi măcel și stai să vezi după aceea articole în presă. Black Friday, cifre record, exact, deci cumpărături record, românii au luat
20.000 de televizoare. Dacă mi-arată cineva în România casă care nu are 2 televizoare, da? Eu le iau la mine. Deci este incredibil. Zici că românii n-au văzut televizor color de 73. Așa. Dar se vor vinde în continuare. Atâta timp cât oamenii au nevoie de obiectul respectiv și s-au pregătit financiar pentru asta, dragilor, luați-vă ce vreți voi. Ideea este să nu faci cumpărături de impuls, pentru că vom pica în aceeași chestie. Nu rămâne nimic la finalul lunii. Schimbarea super simplă este, ți-a intrat salariul, întâi pune ceva deoparte, da? Și după aceea ocupă-te de restul cheltuielor. Ca procent recomandat e undeva în jur de 10%. Asta zic, cum economisim? În funcție de buget sau în funcție de, nu știu, mi-am pus eu o sumă în cap, vreau în fiecare lună să pun 200 de lei deoparte. Funcționează și procentual și hai să zicem, dacă cineva câștigă 5.000 de lei salariu, 10% înseamnă 500 de lei, da? E ușor de calculat, e transfer într-un cont separat. Acum, transferul ăsta în cont separat are o următoarea provocare. La un click distanță, exact. La un click distanță, da? E prea aproape. Înapoi în cont. Da, economiile alea sunt prea la îndemână. Și atunci, practic, trebuie să punem un hop, trebuie să punem un gărduleț, să spun așa, da? Între tine și bănuții aia, ca să nu-i tragi foarte ușor și așa. Eu am făcut niște recomandări la niște cursuri unor oameni și le-am povestit de o metodă care funcționează în cazul cuplurilor căsătorite și anume economisirea încrucișată. Ce înseamnă asta? Înseamnă că eu economisesc într-un cont separat la tine la bancă, da? Deci eu în ziua mea de salariu îți transfer 500 de lei la tine într-un cont de economii și tu faci același lucru cu un salariu tău. Acum... Na, și nu mai pot să iau. Aia va fi. Deci ce înseamnă acest gărduleț? Dacă sunt în hipermarket sau într-un magazin de scule și da, asta e pasiunea mea, acolo Dan Blaua mea, da? Așa, și mă mănâncă degetele să-mi cumpăr cine știe ce tinichea de pe acolo. Normal că ar trebui să o sun pe soția mea și să zic transferăm și mie din contul ăla de economii, că am găsit aici o chestie mișto și vreau să-mi iau. Primul lucru pe care îl voi auzi la telefon va fi la ce-ți trebuie. Da? Sau cât costă sau... Și ăla este sau un mic... n-ai destule? Bă, parcă nu de data asta, la data viitoare. Dacă insisti, asta este un exemplu. Certurile. Ăsta este un mic hop de care zic. Al doilea, care este mai simplu, să zic așa, și foarte eficient, este, și uite, te faci și ți provocarea asta, în ziua de salariu cumpără valută. Cumpără, apropo de cei 500 de lei, cumpără 100 de euro și pune undeva. Simplu fapt că ai economii, dar le ai în altă valută, sunt pentru români, de exemplu, psihologic, le vine foarte greu să umble la economiile în valută pentru cheltuieli de impuls. Am făcut asta. Și au rezistat? Da. Au rezistat, da. Dar, există un dar, da. E cheltui în vacanță. Știu, și dacă nu ei fi avut, ce făceai? Nu știu ce aș fi făcut, dar să știi că iau un calcul în vacanță, okay. Mereu zic, mereu spun, am 300-500 de euro, nu știu, acolo, în euro, și zic, oricum mă bazez pe ei dacă rămân fără. Acum, economiile astea, ce ți-aș recomanda eu și ce fac și eu, noi avem un cont separat pe care scrie vacanță. Ah, ok. Da? Și atunci mi-am automatizat o plată de la salariu, se duce în contul de vacanță, ca să nu vă fie greu în momentul în care exact. Plecați. Deci trebuie să strângi înainte pentru vacanță. Uite, ăsta e un lucru bun. Da, și e super simplu. Ideea e în felul următor. Vacanța este e un moment în care cheltuielile cresc foarte mult, că duci în vacanță să te simți bine, da, și totul e scump, și cazarea, și avionul, și mâncarea, și vizite sau ce mai faci tu pe acolo. Dacă nu ești pregătit financiar pentru asta, vei lovi în alte lucruri, adică vei lua bani de până alte părți. Din cardul de credit. Ori din cardul de credit, ori tot așa, te împrumuți, exagerezi, amâni niște alte plăți care erau importante și zici, luna viitoare dau dublu sau ceva. Adică riști să declanșezi alte necazuri. Și atunci obiceiul ca lună de lună, adică vacanța, de exemplu, nu e o cheltuială surpriză, nu e ca și când te trezești pe 15 iulie și zici, aoleu, mâine plecăm în vacanță, nu avem bani. Exact. No, și nici nu poți să te bazezi pe salariul din luna respectivă. Exact. Da? De ce? Că sumele depășesc veniturile din luna respectivă. Adică plus că în fiecare lună vei avea rate, gaz, curent, apă, adică nu scapi de astea să zici, gata, dacă am plecat de acasă 2 săptămâni, nu mai am nicio cheltuială. Și atunci a avea un cont separat și a pune acolo lună de lună, dragilor, la vară vine vacanță, deci o să vă zic ca să știți. Da, vine și vacanța de iarnă. Vine vacanța de iarnă, vine Crăciunul tot în 25. Te duci, nu știu, cheltuielile de Crăciun, stai că ajungem imediat și la cheltuielile de Crăciun. Și pentru asta trebuie să te pregătești din timp, de preferință pe automat, să fie separat, dați banii ăștia deoparte. Lumea o să zică, da bă Adrian, dar de unde să-i tot dau pe ăștia deoparte?
Întrebarea mea este, păi și dacă nu reușești să pui deoparte lună de lună, de unde vei avea sumele alea mari pentru concediu, pentru Crăciun? Adică nu e același, da? N-am de unde să pun deoparte, ceea ce înseamnă că nu-ți permiți vacanța respectivă. Dacă tu lună de lună nu poți să pui deoparte 100 de euro pentru vacanță, Uite așa. e un semnal că trebuie umblat. Exact așa cum m-a învățat Adrian la primele noastre întâlniri, apropo de mașina pe care o conducem. Da. Dacă ți-o permiți sau nu ți-o permiți. Și îmi spuneai că mașina pe care ți-o permiți înseamnă... Aproximativ venitul pe 6 luni. Pe 6 luni. Acum o să fie ceva comentarii la această recomandare, pentru că în general văd și la cursurile mele, lumea se supără. Păi stai mă, ce mașină ții? Cu 10.000. Sunt tot felul de mașini. Sunt mașini și de 2000 de euro și oamenii care le conduc nu sunt sinucigași. Da? Sau nu sunt... Da? Sunt mașini safe. pentru orice buzunar. Sunt mașini pentru orice buzunar. Sunt și de 10.000, sunt și de 70.000. Sunt. Dar în momentul în care, și am avut o discuție la un moment dat cu cineva care îmi spunea: Adrian, nu știu cum să mă descurc pentru că urmează să-mi vină casco la mașină. Casco la mașină vreo 4.000 de euro. Oho. Ceea ce este un semnal pentru o mașină 70-80 de mii de euro. Dar întrebarea se pune, dacă pe tine te dă peste cap casco, care este una din cele 10 cheltuieli ale mașinii, mai e și cauciucurile și parcare și spălat, și rovinetă revizie, ITP, revizii, da, cauciucuri de iarnă, cauciucuri de vară. Dacă doar una dintre categoriile astea te face să nu dormi noaptea, în mod evident, valoarea mașinii depășește posibilitățile tale și atunci ar trebui să umble pe undeva astfel încât să zici: mi-a venit cascul, l-am plătit, mi-am văzut de viață. Sau îți vinzi mașina și ți iei una mai ieftină. Da. Dacă vrei să stai comod în mașina asta în care tu te-ai obișnuit și să ai cumva, nu știu, să crezi că te reprezintă mașina aia. Apropo de ce faci, tu conduci mașina sau ea te conduce pe tine? Exact asta vreau să zic eu acum, că dacă ești într-o astfel de situație în care ți se oprește sufletul când trebuie să schimbi cauciucurile sau discurile sau să plătești casco, tu de fapt în momentul ăla ești sclavul mașinii, nu ești proprietarul mașinii. Da? Și e una din zonele unde se poate ajusta, se poate umbla. Și uite, apropo de asta, e o investiție mașina, da? Cum e o investiție și casa, care e cel mai, investiție, mașina nu e investiție, clar, casa e mai degrabă investiție, mașina, vorba aia, o iei acum la mâna a doua, dacă ești șofer, dacă te duci pe tir, dacă faci livrare, dacă ai nevoie de mașina dacă aia este ca un să-ți câștigi activ, bani, este da? o investiție. Deci dacă îl produci, lucrezi în vânzări. Dacă lucrezi în vânzări, îți trebuie mașină, umbli în țară, te duci, vizitezi clienți, stai de vorbă, semnezi contracte. Ai nevoie de mașină, mașina este un activ, te ajută să produci mai mulți bani. Trebuie văzut în ce măsură mașina personală este mai degrabă un pasiv, adică din secunda în care ai pus-o în fața blocului, începe să coste bani și nu puțini, da? Și când o să vă faceți bugetul ăla o să vedeți că e hemoragie maximă, da? Mai este și o hemoragie perversă, deprecierea mașinii, faptul că ea pierde bani în timp ce noi stăm de vorbă aici, mașina mea din parcare pierde bani. Nici măcar nu-mi dau seama, o să-mi dau seama peste 4-5 ani când vreau să o vând și zic: băi frate, stai așa că am dat 30.000 pe ea și acum mai iau 8.000, ce-am făcut? Efectiv este o hemoragie și practic dacă vreau să-mi păstrez nivelul de mașină, eu va trebui practic să vin cu diferența, o vând pe asta cu 8.000 și trebuie să vin de undeva cu 22.000 de euro ca să mă întorc la nivelul inițial de mașină. Și practic ești într-o morișcă de genul ăsta de cheltuială fără sfârșit. De aceea, regula asta ajută foarte, foarte mult. Pe care eu o respect. 6 salarii, am încălcat-o și am văzut că e scump și periculos. Da. Și eu o respect, să știi, de când mi-ai zis, o respect. Deși mi-aș dori, evident, că ai vers pe pereți, dar sunt cumpătată. Mi-aș dori că aceste recomandări nu sunt scoase din burtă așa că nu vrea Adrian să aveți mașini mai mișto decât noi sau habar n-am. Ele au sens în măsura în care o persoană are un obiectiv financiar, adică vrea să facă ceva cu banii lui mai mult decât ce are în fața blocului. Dacă obiectivul financiar este vreau să am ceva frumos în fața blocului, asta va fi situația. Pentru că, așa cum spuneai, e important pentru ce strângi niște pentru bani, ce? da? Adică trebuie să ai un scop, nu pun acolo niște bani, să fie. Dacă îi strângi pentru mașină... Dacă scopul vieții este vreau să am cea mai frumoasă mașină la mine de pe stradă, înseamnă că ăla este obiectivul omului și l-a atins. Dar dacă scopul este vreau să fiu independent financiar sau vreau să am o pensie liniștită că nu știu ce se întâmplă cu pensia de la stat sau am un copil și aș vrea când face 18-19 ani să poată să meargă la o facultate bunicică. Pentru asta trebuie să mă pregătesc, adică aș vrea să-i
creez un fond, să investesc alocația plus ceva bani. Dacă avem și alte obiective, poate vreau să-mi plătesc casa mai devreme, poate nu vreau să fiu dator 30 de ani de acum încolo și să o plătesc de 3 ori. Deci dacă o persoană are alte obiective mai importante decât mașina, atunci asta e o zonă în care ar putea să umbli ca să poți să ajungi mai ușor la obiectivul respectiv. Altminteri, tocmai această mașină te va bloca încercând să strângi pentru copil, pentru pensie, pentru rate și așa mai departe. Pentru că tot ai amintit de casă, care e până la urmă momentul potrivit să investesc în ceva dacă eu de-abia am bani să economisesc? Locuința personală este o decizie atât de complexă și de consistentă, pentru că sunt sume mari de bani. Ori le ai, ori le împrumuți. Da? Deci oricum vorbim și de sume din ce în ce mai mari de bani. Și atunci sunt câteva recomandări importante. Odată, să ai fondul de urgență și de siguranță. Deci să ai astea sunt deja. scutul ăsta protector, să-l ai, perfect. După care, evident, să te apuci să strângi măcar avansul. Din ce în ce mai greu este, aproape spre imposibil ușor, în funcție de venituri, desigur, dar e din ce în ce mai greu să strângi toată valoarea casei, da? Toată valoarea apartamentului. De ce? Prețurile tind să crească mai repede decât economisești tu și atunci, practic, o persoană sau o familie ce face? Folosește o scurtătură. Adică, în loc să îmi bat capul 20 de ani să strâng pentru o casă bani și după aceea să descoper că n-am strâns suficient, că ea s-a scumpit mai mult decât am, așa, și tot chinul și tot efortul ăsta, scurtătura este creditul ipotecar. Fac un credit, mă mut în casă și după aceea o plătesc. Asta are câteva avantaje foarte importante. Pe de o parte, valoarea banilor pe care îi dau eu la rată în timp se devalorizează. Adică ce pot să fac astăzi cu 2000 de lei, vă asigur că peste 20 de ani 2000 de lei va fi mai nimic. Da, valoarea va fi. Și atunci eu practic plătesc un activ care se scumpește cu bani care se devalorizează și asta e un lucru foarte bun. Acum, nu e sănătos nici să stai 30 de ani să plătești casa respectivă și să o plătești de 3 ori, că degeaba plătesc eu cu bani care se devalorizează, că vine dobânda care dublează valoarea casei și iarăși n-am făcut nimic. Păi 10 ani cred că plătim doar dobândă. Exact. Și atunci metoda cea mai înțeleaptă este fac un credit și îl plătesc anticipat. Vin cu plăți suplimentare lună de lună și în momentul în care am mai plătit încă un principal, în primul rând mă uit în rata aia de 2000 de lei și s-ar putea să observ că doar 300 de lei este principalul și 1700 dobândă și practic după ce am dat o rată lunară, în ziua imediat următoare vin cu un principal suplimentar și scurtez creditul ăla și în felul ăsta economisesc 10.000 de euro de dobândă și această economie eu le recomand oamenilor să o traducă cumva vizual. Adică nu doar e bine să nu mai dai dobândă la bancă. Nu, eu le zic e bine să-ți rămână bani sau să nu dai bani pentru o garsonieră pentru copilul tău. Adică suma aceea economisită să o traduci în ceva ce contează pentru tine. Da? Adică plătind mai repede poți să faci mai multe lucruri cu resursele tale. Poți să zici, cum am făcut eu cu soția mea de exemplu. Noi am plătit anticipat un credit care avea vreo, dacă mai țin o minte, vreo 35.000 de euro principal și încă vreo 40 și ceva de mii de euro dobândă. Mai aveam la dispoziție vreo 20 de ani și am avut o perioadă mai bună la firmă, am avut niște dividende și am stat de vorbă cu soția și am zis, uite, asta e ultima datorie pe care o avem. După ce ne-am chinuit cu foarte multe, am zis, asta e ultima. Mai avem un pas, hai să scăpăm și de. Soția mea, după 5 ani de zile de plătit datorii, prieteni, neamuri, cămătari și așa mai departe, bănci, a zis, e greu băiat. Când ne mai liniștim și hai noi, să nu? ne liniștim. Da, hai să, las-o, sunt 20 de ani, da, e rata, nu știu cât era, 700 de euro sau câte, las-o, dă, nu. Și după aceea am zis, da, 42.000 de euro sau câte erau, 45.000 de euro de dobândă, asta înseamnă 20 de vacanțe mișto la câte 2000 și ceva de euro bucată. Și ai convins. Practic, ce am făcut? Am tradus numărul ăla care era pentru ea, bă frate, nu mai gata, da, nu, a? L-am tradus în ceva care contează și pentru ea și pentru mine și am zis, bă, suntem dispuși să renunțăm la 20 de vacanțe mișto sau suntem dispuși să facem efortul ăsta de acum. Și în momentul în care am pus lucrurile din perspectiva asta, am zis, hai să o facem. Apropo de cum am început, da? Din punct de vedere psihic, pentru că psihicul contează. Să ai un obiectiv foarte important, un obiectiv relevant pentru tine, nu că zicea Soltani la televizor, bă, e bine să faci nu știu pentru altcineva poate e altceva. Ce contează pentru voi, puneți-l pe hârtie, da?
că-s vacanțe, că e, v-am zis, pensie, copil, ce v-ați dori voi pe acolo, puneți pe hârtie, dați-i un deadline, adică nu lăsați așa, ok? Și dați-i o sumă, să fie cât mai concret. Întâlnesc, de exemplu, cursanți de-ai mei în companii care zic ce obiectiv ai? Să câștig mai bine. Pentru? Și zic, și dacă cei de la HR îți dau 10 lei în plus, ți-ai atins obiectivul? Nu, Adriane, nu 10 lei, cum 10 lei? Păi zi, frate, acolo, vrei 10% în plus, Da, exact. vrei 300 de euro în plus pe salariu, da? Adică nu te costă nimic să scrii pe o hârtie. Eu aș vrea ca în următorii 2 ani de zile să-mi crească salariul cu 20%. Da? Și după aceea, de acolo, dacă tu chiar vrei lucrul ăla, ar trebui să declanșezi niște chestii. Băi, se poate asta la mine în firmă? Se poate pe poziția pe care sunt eu sau trebuie să mă mut pe alt departament, pe altă poziție, trebuie să mai învăț o limbă străină? Adică ce trebuie să fac ca să ajung naibii acolo? Poate trebuie să mă mut în altă firmă, poate mă mut în alt oraș, poate, uite, sunt 4 milioane de români care au zis, frate, la mine în sat nu se poate. Da. Mă duc la oraș sau mă duc în Germania, mă duc în Marea Britanie, au luat aceste decizii apropo de nu se poate. Ba da, se poate, doar că trebuie schimbat ceva. Deci e mai bine să îmi iau creditul ăsta ipotecar sau să stau cu chirie? În principiu, după părerea mea, chiria este o soluție temporară. Ce înseamnă temporar? Un an? Temporar doi? înseamnă 1, 2, 3 ani de zile. De ce? Stau în chirie până mă dumiresc cum e cu jobul. Să presupunem cum sunt eu, venit din Bacău, venit în București, până mă prind un pic, mă angajez undeva, vreau să văd dacă chiar aici vreau să stau sau există și alte oportunități. Adică dacă o persoană sau o familie este într-o etapă de clarificare pe alte zone, pe alte lucruri, atunci e mai bine să stai în chirie. De asemenea, dacă este un moment economic complicat, da? Iarăși, poate e mai bine să mai stai în chirie un pic, să stai potolit înainte să te bagi la un credit. Mă întreabă și pe mine lumea în perioada asta, Adrian, să mă bag să cumpăr un apartament? Exact. Și eu zic, gândește foarte bine, pentru că ce face achiziția unui apartament, pe de o parte, îți consumă economiile, da? Deci îți rade toate economiile, da? Dai avansul, dai notarul, dai agentul imobiliar, faci pe în casă, renovezi, nu mai ai niciun bani. mobilezi. Deci, în general, o achiziție de genul ăsta te stoarce. 1 la mână, 2 la mână îți pune în cărcă un credit. Și atunci trebuie să te gândești foarte serios dacă situația personală, ca venituri, ca stabilitatea joburilor, e complicat în momentul ăsta să te lași fără economii și să-ți iei un credit pe umeri. Mi se pare oricum că nimic nu mai e sigur. Adică jobul de astăzi sigur. Da, pentru că intrăm în etapa aceea a ciclului economic pe care l-am mai explicat, nu cred pe aici, în care economia se contractă, lumea cumpără din ce în ce mai puțin. Din păcate a venit și statul care în loc să ușureze povara vine și pune suplimentară. Cresc prețurile, ascultam acum în mașină, apropo de inflație care a atins 10% oficial, neoficial o simțiți cu toții în buzunare. Și lucrul care s-a scumpit cel mai mult a fost curentul, 60%. Păi curentul este în toate. Da. De ceea ce înseamnă că luna următoare sau peste 2 sau peste 3 luni, prețul curentului, această creștere va intra în toate prețurile și inflația va fi foarte, foarte complicată, plus creșterea de TVA, plus accize, plus alte taxe care contractă și mai mult economia. Contextul ăsta e foarte delicat din punct de vedere economic și personal financiar, de aceea eu le recomand oamenilor, reduceți datoriile, reduceți credit, nu faceți credite noi acum, consolidați-vă economiile, să aveți economii mai consistente, da? Adică o vestă de salvare mai zdravă, pentru că părerea mea e că 2026 și 2027 vor fi complicate și atenție, vorbim doar de situația pe care noi singuri ne-am creat-o intern aici în România. Dacă ferească Dumnezeu vine vreo ghiulea externă, adică vreo situație și nu ducem lipsă nici la extern de șocuri și de probleme, dacă vine vreun necaz de afară, o să ne dea destul de rău de berbeleacul. Și apropo de datorii, cum prioritizezi datoriile, plata datoriilor, dacă am mai multe? Păi, ideea e în felul următor. Există datorii mici și există rata la casă. Datoriile mici înseamnă ce? Am luat de la fratele meu 300 de euro, da? Sau am depășit un card de credit, am intrat în el, sau am un împrumut de nevoi personale, sau am vreun IFN. Aici există o metodă care se numește scara datorilor sau bulgările datorilor. Îmi fac o listă de la cea mai mică la cea mai mare și mă ocup prioritar. Am grijă de toate, astfel încât, nu știu, să nu intru în birou de credite sau să nu generez alte necazuri mai mari. Dar am grijă de fiecare, dar cu niște bani în plus mă ocup de cea mai mică dintre ele. Deci să scap mai repede de ea.
Asta va fi o mică victorie care de obicei motivează omul să se ocupe de următoare. Și asta este scara datorilor. Lista asta sau ordinea se modifică în momentul în care una dintre datorii are consecințe mai grave, cum ar fi o dobândă foarte mare. Că dacă am 300 de euro la frate meu și 300 de euro la un IFN care mi-a 100% dobândă, mă voi ocupa de IFN. Da, o să-l sun pe fratele meu să zic, băi, lasă-mă 2-3 luni de zile că am o treabă aici, deci mă strâng ăștia de gât. Și atunci prioritizarea asta se poate schimba în funcție de gravitate. Dacă ai datorii la ANAF, sună pe maică dacă nu poți luna asta și ocupă-te de ANAF, care este, după părerea mea, cea mai periculoasă, cea mai gravă datorie, care trebuie să fie rezolvată prioritar. Rata la casă se achită în mod eficient în baza acestor plăți anticipate cu reducerea perioadei, care îți permite acest factor de multiplicare. Plătești o sumă mică de bani și efectul este foarte consistent. Dacă ai rata de 2000 și principalul e 300, când ai plătit cei 300 dispare o lună întreagă, ceea ce este extraordinar. Da, uite, un pont pe care să-l țineți minte. Da, dar asta, atenție, după ce ți-ai renegociat sau refinanțat creditul dacă ai dobândă variabilă. Deci întâi îl ducem cât mai jos posibil și după aceea... Deci e foarte important să avem dobândă fixă, da? Da. Orice ar fi. Mai ales în următorii 3 ani de zile, credeți-mă, aveți nevoie de dobânzi fixe. Asta eu, de ce? Rata la casă în general e o felie foarte consistentă din cheltuieli. Da, poate să însemne, nu știu, 30%, 40%, 50% în anumite situații. Paranteza, asta e o altă discuție. Cât să ne îndatorăm astfel încât să fie safe pentru noi din veniturile noastre? Din pentru că poate avem, de exemplu, un salariu, banca cât îți ia în calcul? 40%? Maxim 40% sau 45% în anumite Dar eu mai am niște venituri, mai fac ceva, mai am cele 3 picioare financiare, cum zice Adrian, Doamne mai am ajută. eu niște lucruri și uite, mai am poate jumătate de salariu în plus sau chiar un salariu. Și mai fac eu un credit, mai fac ceva. Cât maxim să ne îndatorăm? Din punctul meu de vedere... Sau chiar inclusiv datoriile pe care le avem la oameni, da? M-am dat la prietena, la un frate, la, uite, un card de credit, uite, mi-am făcut un credit, nu știu, mi-am luat o poșetă, mi-am luat o vacanță pe care o plătesc în 6 luni. Cât maxim să mă îndatorez? Când vine vorba de rata la casă, ea ar trebui să nu depășească un sfert din veniturile lunare. Pentru că dacă suntem pe variabilă și din păcate, uite, suntem la... Dobânzile au început să crească agresiv final de 2022-2023, deci în intervalul ăla. Suntem în continuare aproape 60-70% din cei care au credite la casă, la apartamente, pe dobânzi variabile, ceea ce nu e bine. Da? Plătești degeaba dobânzi imense și mii de lei pe an, degeaba, renegociem sau refinanțăm. În contextul ăsta, rata lunară ar trebui să nu-ți depășească 25% din venituri. Pe de o parte să ai un spațiu de manevră, dacă mai crește sau dacă nu te-ai ocupat să o reduci sau să o fixezi cumva, dar să nu uităm că și veniturile poate să scadă. Da? Adică unul, mai ales în contextul ăsta economic, unul dintre soți poate să rămână fără job sau poate să-i se taie nu știu ce comision sau nu știu ce bonus anual. Te bazai că vin niște bani în aprilie și te anunță firma că a fost un an mai prost și că se taie bonusurile și rămâi descoperit. Gândește că dacă o persoană se duce pe maxim permis de BNR, 40%, când i-a crescut IRCC-ul de la 2 s-a făcut 5 sau 6 sau 7, practic nu mai ești îndatorat 40%, ești îndatorat 60% sau 70%. Foarte, foarte important acest control pe această cheltuială mare. Când vine vorba de alte credite, eu aici în general le recomand să nu depășească 5% din venituri. Da? Adică ratele să nu-și depășească. Ai venit de 5.000 de lei, că atâta o persoană singură, să spun, pe o sumă rotundă, rata lunară la ceva, că ți-ai luat frigider, că ți-ai luat aragaz, un televizor, telefon sau ceva, să nu-ți depășească 250 de lei, 300 de lei maxim în zona asta de credite mici. Ca să nu te afecteze viața. Că se adună. Da, exact. Se adună fără să-ți dai seama. Și mai este ceva, o chestie. Aproape orice achiziție mare, că este mașină, că e casă, că e televizor, telefon sau ce-o fi, orice achiziție mare, dacă ți-o feliezi, o să-ți pară mică. Da. Orice. Da. Dacă îi spui o casă 200.000 de euro, o grămadă de bani, nenorocire. 30 de ani, 600 de euro pe lună, cum zici? Bă, parcă m-aș merge. băga. Da? Telefon 8.000 de lei. Scump, domnule, scump. 300 de lei pe lună în plus la factură. Așa da. Păi de-aia ne luăm lucruri pe care nu ne permitem. Da. Pentru că le porționăm așa.
Deci, Și mașinile la fel. și mașinile la fel, da? Cum îți sună 500 de euro pe lună timp de 5 ani de zile? Parcă e mai rezonabil așa, parcă e mai ok. Da, decât 30.000 cash, 40.000. Deci, creditele sunt o metodă de a-ți cumpăra ceea ce îți dorești sau ce îți trebuie, doar că trebuie un pic de filtrare, trebuie un pic de prioritizare, pentru că alminteri tentația e foarte mare. Și eu zic o chestie pentru că sunt pățit aici, datorile sunt foarte ușor de făcut în ziua actuală, sunt foarte greu de plătit. Și nu trebuie să vă zic eu, uitați-vă la Guvernul României. Da, cu siguranță. Deci și la nivel personal, Și la nivel voi, de uitați-vă familie, la voi. Da, Imediat îți foarte dă ușor cineva de făcut, banii, da. dar după aia când trebuie să-i dai înapoi, Exact. te scotocești în toate Super buzunarele. simplu. Bun, și atunci care sunt cele mai potrivite investiții pentru cei care au venituri mici? Păi, din punctul meu de vedere, pe zona de venituri mici, principala investiție care ar trebui avut în vedere este ce pot să fac eu profesional ca să nu mai am venituri mici. Da? Da. Ce trebuie să schimb eu? Nu știu, poate trebuie să termin liceu, poate trebuie să mă înscriu la niște cursuri de calificare, poate trebuie să... Ce trebuie să fac eu? Da? Astfel încât să ies din această capcană a veniturilor mici. Ăla e primul pas la care trebuie să ne gândim. Creșterea de venituri ajută foarte mult și, de exemplu, există cursuri de orice. Stăteam de vorbă cu cineva care este la un centru comercial sau ceva, este persoana care stă și se uită la ecrane pe camere de luat vederi. Da. De mai mulți ani de zile. Și ce, bă, Adriane, salariile nu sunt foarte mari în zona asta, da, deci serviciu Tot un pază fel de și nu știu pază, ce, da. da, ok. Și zic, te-ai gândit vreodată oarecum legat de domeniul tău? Știi că este curs de cyber security care te costă poate 500 de euro sau 1000 de euro. Îi strângi, într-un an de zile îți pui ambiția și pui câte 100 de euro deoparte sau mai faci ceva în timpul liber sau, da, deci te ocupi ca prioritate. Într-un an de zile faci cursul ăsta de cyber security care te va duce în cu tot o altă poveste decât să stai 8 ore să te uiți pe ecran să vezi dacă vreunul fură sau vreunul sparge sau strică ceva. Da? Te ducem cu tot o altă poveste, în altă companie, cu alte oportunități. Pentru că o persoană cu venituri mici trebuie să înțeleagă și o chestie. Sunt joburi sau poziții de unde nu ai unde să crești. Da, exact, exact. Da? Adică este un platou, acolo este o zonă în care nu ai un... De exemplu, dacă lucrezi la vulcanizare auto, ești tu și patronul. Da? Și atunci întrebarea este, bun, ce aș putea eu să învăț sau să fac naibii, astfel încât ori să iau ceva pe cont propriu, îmi fac vulcanizarea mea, da? Sau mă duc pe o altă direcție profesională, învăț altceva și mă duc în altă parte, unde peste mine mai sunt încă 3, 4, 5, 6, 10 straturi, cum sunt în corporații sau așa, Da. pentru că ăla înseamnă că eu am unde să, În ani de am zile, unde să cresc. pur și simplu Da. pot să ajung la venituri mai mari. Să mă Deci, în ridic primul undeva. rând, investim în noi, da? Ca să În primul rând, câștigăm, investiție în zona profesională, să cresc de acolo sau să ies măcar, dacă văd că e un domeniu blocat, da? Trebuie să ies de acolo cumva, să mă duc undeva unde am posibilități mai sus. Și după aceea sunt activele clasice în care poate să investească absolut orice persoană, începând cu fondurile mutuale. Hai să începem mai simplu. Pilonul 3 de pensii. Pilonul Am 3 început. Perfect. Pilonul 3 de pensii este cel mai simplu, este automatizat, banii se trag la firmă, Exact. 150-160 de lei pe lună, se duc și se acumulează acolo, nici măcar nu-ți mai dai seama că ți se strâng banii pe acolo. După aceea avem fondurile mutuale la băncile mari din România. Există fonduri mutuale și pe euro, și pe lei, și pe dolari, există și pe acțiuni, și pe titluri de stat și investiția poate să înceapă de la 50 de lei pe lună. Apropo de ce soluție are cineva care câștigă puțin? Fondurile mutuale. La fel se pot automatiza. Fondurile mutuale sunt tot un fel de... E tot un produs similar cu pilonul de pensii. Sunt mulți care contribuie și e unul care administrează banii. Da, principiul e același. Și atunci avem fonduri mutuale. Eu aș recomanda să începi cu sumă mică și să te duci pe un fond mutual pe acțiuni. Da? Deci să te duci pe ceva mai dinamic și să lași banii să se adune acolo. După aceea sunt lucruri mai complexe. Dar aceste fonduri mutuale au avantajul lichidității. Dacă îți trebuie banii, poți să-i retragi în orice moment, spre deosebire de pilonul 2, pilonul 3 de pensii, unde nu poți să umbli. Așa. Și se pot acumula bani cu dobândă compusă, astfel încât la un moment dat, dacă te pasionează vreo achiziție mare, nu știu, ai găsit o garsonieră sau vrei să cumperi ceva, vei avea acea sumă care ți s-a adunat
și poți să faci achiziția în partea asta. Și după aceea intrăm în zona de active imobiliare și Bine, la pilonul 3 poți să investești câți bani vrei. De la lună poți să la investești lună câți poți să bani pui cât vrei. vrei, doar că e o deducere de 400 de euro pe an. Așa, ceea ce 400 de euro pe an nu plătești impozit pe venit la banii ăștia. Și atunci asta înseamnă vreo 160 de lei pe lună. Evident, tu poți să contribui cât vrei, dar nu mai mult, dacă nu mă înșel, nu mai mult de 25% din venituri. Din salariu, da, din venituri. Da. Bun, și dacă ar fi să ne gândim așa, hai nu top 5, hai top 3 greșeli pe care le fac oamenii care n-au economii. Greșeli pe care le fac oamenii fără economii. Da. Cred că de departe prima greșeală este să nu ai un buget. Adică să nu-ți organizezi banii, să nu trăiești așa, de la o zi la alta, de la o lună la alta. Să stai de la o lună la alta, zici, bă, frate, asta e situația, nu se poate mai bine de atâta, asta e crucea pe care trebuie să o duc. Bugetul e un pas extrem de important, de conștientizare și de control și de a le zice tu banilor tăi unde să se ducă, în loc să-i lași să se ducă aiurea. Și de trezire. Și de trezire, da. Al doilea, care ajută foarte mult psihologic și motivant, așa, este să stabilești un obiectiv financiar. Da? Adică să ai o destinație unde vrei să ajungi din punct de vedere financiar și vă spuneam, trebuie să aibă un deadline și o sumă și mai trebuie să aibă ceva acolo, trebuie să aibă un de ce puternic. Adică trebuie să fie ceva să te motiveze, nu poate să fie așa. Mi-ar place să-mi iau Lamborghini, dar de ce? Să moară vecinul de ciudă. Asta nu este o motivație puternică sau, nu știu, poate la unii o fi, da? Dar nu e o motivație puternică. Versus, a născut soția și aș vrea să investesc cumva bănuția când face copilul 18 ani să meargă la o facultate bună. Aia este mult mai motivant. De ce? Că practic este viitorul, lucrezi la viitorul copilului tău. Și asta Nu, e mai sănătos. E și sănătos, e și motivant, are toate ingredientele, da? Să te ții de chestia asta, ca idee. Iar al treilea, deci am zis bugetul, obiectivul financiar. Al treilea de departe este anturajul sau partenerul de cuplu. Cu cine stai în casă? E de departe și o să-l găsiți în multe studii și în multe cărți, partenerul de cuplu este elementul esențial al succesului sau al eșecului financiar. Da, te ridică sau te trage în jos din punct de vedere financiar. Sau anturajul în care stai, prietenii, gașca de prieteni în care stai. La fel, pot să te saboteze sau poate să te ducă. De ce? Banii mai mulți se fac crescând profesional și intrând într-o zonă de networking, pentru că oportunitățile de unde vin? De la alți oameni. Da. Da? De unde afli de joburi noi sau de business-uri noi sau de chestii interesante? De la sau alți chiar oameni. Și de cursuri. Da, dacă ești într-un grup care te sabotează, care face mișto de tine. Eu am întâlnit, de exemplu, cursanți în zona corporate care spun, bă, Adriane, eu mi-au pachet de acasă, dar eu mi-l pun dimineața într-o pungă de Sephora, mă. De ce? Mi-e rușine, mă, să scot așa, adică eu mă duc la birou, mă simt bine așa că am o punguță frumoasă, da? Dar înăuntru mi-am pus de acasă șnițel, mi-am pus o ciorbiță, mi-am pus o ceva. Că râde lumea de Da, sau altcineva care mi-a zis, băi, Adrian, eu m-am angajat aici la oamenii ăștia, am venit vreo 3 săptămâni cu mâncarea de acasă, dar ăștia fac mișto de mine, bă, ce e acolo, bă, haide, bă, să ieșim până jos, să facem, să comandăm. M-am lăsat că mi-e rușine, vreau și eu să mă integrez cu ei, nu vreau să fac mișto de mine. Anturajul. Da? Anturajul contează foarte, foarte, foarte mult. De aceea o să vedeți anturaj periculos inclusiv când vorbim de dependențe, de jocuri de noroc sau de alte chestii. Da? Toate sunt legate pentru că e vorba de un mediu practic în care o persoană stă sau iese de acolo și se duce către alte oportunități. Eu le zic, de exemplu, când merg în firme și țin cursuri, zic, băi, eu vă văd pe aici, stați la cafele, la țigară, pe afară, da? Ies la... Și zic, da, stați și voi din când în când și cu managerii voștri sau stați numai voi între voi acolo și îi bârfiți pe ăștia și da, practic ventilați toți între voi acolo toate frustrările și le vărsați în mijloc. Cum ar fi să vă lipiți puțin și de managerii voștri, de șefii voștri, de oameni care câștigă mai mult, care văd altfel lucrurile, care vă creează niște cârlige profesionale, să vă ridice mai sus, adică e foarte important anturajul. Și cu siguranță e important. Că stai acolo 8, 9, 10 ore pe zi. Una este să stai cu cineva care se plânge dimineața până seara și acolo altceva este să stai cu... Eu le și zic, vedeți că ăștia cu care stați voi la cafea, ăștia sunt concurenții voștri.
Da? Deci voi sunteți aici, toți vă bateți pe aceleași joburi, pe aceiași bani. Dacă ieșiți în piața muncii, cu ăștia te lupți. Treaba ta este să te conectezi și să te lipești cu cei care pot să te tragă în sus, să te ajute. Și până la urmă e adevărat că nu există salariu prea mic, ci finanțe gestionate prost? Băi, există și salarii prea mici. Există și salarii prea mici, dar în același timp... Apropo de asta, ce înseamnă un salariu mic pentru București și ce înseamnă un salariu mic pentru provincie, dar orașele mai mari? Ce spuneai tu? Iași, Cluj și așa mai departe. Am întâlnit oameni în București care câștigă 2200 de lei salariu, ceea ce este copleșitor. Da, îți dai seama. Deci acolo... Ce să economisești cu banii ăștia? Soluția acolo este ieșirea din ecuație de acolo. Deci trebuie să faci ceva să mergi către venituri mai mari. Pentru că orice buget ți-aș da, orice Excel, orice aplicație, deci poți să descarci tu ce vrei chestii așa, sunt 2000 de lei. Atâta timp cât vom avea acest platou acolo, nu ai cum să... Și atunci trebuie să ori schimbi compania, ori schimbi domeniu, ori la naibii, pleci din țară. Da? Pentru că foarte mulți din cei care au plecat din țară, în satele, în comunele lor de acolo, nu aveau posibilitatea să câștige 1500-2000 de euro pe lună. S-au dus într-un loc. Mulți dintre ei nu erau absolvenți de liceu, de facultăți, de MBA-uri sau mai știu eu ce. Da? Dar având dorință de muncă și deschidere și curiozitate și reziliență, s-au dus într-un loc care plătește bine aceste abilități. Da? Și la început au curat cu cârca, sau ce au făcut fiecare, cum s-a descurcat și ce a găsit de lucru, până agricultură, până construcții, până îngrijiri și asta. Dar, în același timp, eu m-am întâlnit, am avut anul trecut și acum 2 ani de zile, cursuri pentru români din Germania. Din Germania în Marea Britanie. Deci, eu am întâlnit oameni care s-au dus acolo să aibă grijă de bătrâni și acum erau directori de echipe în asigurări, în broker de credite, în broker de investiții, adică oameni care s-au dus acolo și de la roabă și acum conduc echipe de oameni și stau în case foarte frumoase, în mașini foarte frumoase, copiii sunt la școli. Da, și își permite o viață bună. Cu totul altă calitate. Deci, ideea este, avem niște limitări și sunt de acord că ele sunt complicate, trebuie să ieșim de acolo, trebuie să plecăm de acolo. Da, uite, cu sfatul ăsta să rămâneți. Da. Și să mai rămânem cu un sfat înainte de încheiere, un sfat financiar pentru 2026. Am înțeles că o să fie greu, că nu ne așteaptă vremuri tocmai roz. Așa cum spuneai, vine și Black Friday-ul, vine și Moș Nicolae, vine și Crăciunul, vine și Revelionul, vine și Sfântul Ion, da? Că se leagă toate, deci o să avem 2 săptămâni de concediu continuu. Nu știu, un sfat ca să ne fie bine din punct de vedere financiar? Așa, pentru 2026? Când se preconizează că nu o să fim mai bine ca în 2025. Cred că putem să fim creativi în zona asta de cadouri, experiențe și nu știu ce. Adică, uite, vă las cu provocarea asta să fie un final de an care vine cu tot felul de cheltuieli. Încercați să-l faceți mai creativ. Că e vorba de cadourile pentru copii, că e vorba de locurile unde mergeți să petreceți sărbătorile. Toate astea vor fi foarte scumpe. Foarte scumpe. Da? Și dacă ai mulți prieteni și familie mare, gândește-te câte cadouri trebuie să cumperi și unde să ajungi. Cadouri, ținute, make-up-uri, locații. Dacă mai ai și vreo nuntă. Toate astea. Deci sunt chestii foarte scumpe și atunci cred că asta ar fi. Există soluții să fim mai creativi în zona asta pe final de an. Uite, și pentru nunți punem mai deoparte. Nunțile, da. Dar și nunțile sunt un eveniment, în principiu, mirii te anunță cu niște luni de zile înainte. Exact. Da? Care sunt nu poți să zici că ești nepregătit. Care sunt capcanele în anunți? Ținutele, da? Pentru că zici, am ceva până șifonier, dar mi-aș lua ceva nou. Și atunci s-ar putea să te coste cât pe mireasă. Exact. Diferența este că mireașa mai are vreo șansă să-și recupereze banii. Dar tu nu. Da, poate te mai îmbraci cu ținuta aia și la alte evenimente. Ăla este un element foarte important. Deci dacă ți-ai luat o rochie de 1500 de lei și ai purtat-o de 7 ori, este mai ieftin decât o rochie pe care ai dat 800 de lei și ai purtat-o la un singur eveniment. Să știi că după asta mă ghidez eu în toată garderoba mea. Când îmi cumpăr ceva, îmi dau seama cât de mult folosesc. Și sincer acum, apropo și de anturaj, dacă sunteți într-un grup de prieteni în care comentează că te-au mai văzut cu aceeași ținută, cu aceeași rochie sau bluză și li se pare, poate mai schimbați din ei. Nu din haine, poate mai schimbați din prieteni. Da. Nu ești unde trebuie. Poate nu ești unde trebuie, da. Bun, deci banii sunt în siguranță la noi atâta timp cât avem grijă de ei și cât îi urmărim, da, pentru că noi controlăm pe ei, nu ei pe noi. Și
Și Schimbați-vă jobul dacă nu e ai ce bifat trebuie. foarte bine, că banii au grijă de cei care au grijă de ei. Este o relație foarte interesantă acolo, care nu presupune iubește banii, adoră banii, închină-te la 100 de lei. Nu, ci este pur și simplu o relație de respect în care eu îmi respect banii și îi dau pe ce e cu adevărat important pentru mine și la rândul lor ei mă vor respecta pe mine și o să aibă grijă și când mi-e greu și când mi-e bine și când... Auzi, dar apropo de asta, că mi-am amintit acum în încheiere, crezi că zgârciții, oamenii zgârciți sunt mai bogați? Din experiența ta, din ce ai întâlnit? Nu neapărat Da, la urmă, cumpătații. Una e cumpătatul, În general, una e zgârciții zgârcitul. pot să fie. De ce? Pentru că zgârciții, în primul rând, au un filtru foarte puternic la achiziție, adică nu dau banii pe prostii. Da? O să vezi de multe ori, la ce ți-a trebuit, da? N-ai nevoie. Da? Așa, Aud des asta. găseai mai ieftin, de ce trebuie? Așa. Adevărat, dacă ne gândim la ce trebuie, nu trebuie nimic, decât să mănânci și să bei. Da, Atâta exact, îți trebuie da, în viața da. asta, restul ți le iei că-ți dorești. Corect, da? Deci ei au un filtru foarte puternic și la ei, dar și la ceilalți. Adică se comentează, cât, așa, pe de o parte. Dar la urma urmei, și asta poate să ducă la acumulare, da? Pentru că dacă nu dai banii pe tot felul de fleacuri, poți să... Dar, de fapt, discuția este calitatea vieții e ok. Știi? Că banii sunt făcuți și să te bucuri de ei, nu? Să te bucuri. Alminteri, scopul în sine de a aduna bani nu este vreo șmecherie. Pentru că, de exemplu, zgârciții, uneori, mai ales cei care sunt foarte, foarte intensi, așa, foarte hardcore, tind să-și distrugă relațiile de cuplu sau relația cu familia. Am văzut, am exemple de genul ăsta. Da. Adică lumea se îndepărtează de ei pentru că nici aia, te comentează, se ia de Și tine. te dau și înapoi. Da? Adică nici nu mai poți să te bucuri de ce ți-ai Exact. cumpărat Deci- sau unde ai fost în vacanță, păi ce, nu era mai bine la mare? Ți se ia de orice și atunci asta poate să ducă la o izolare, iar trebuie să fim serioși. Calitatea vieții vine în primul rând din relații, vine din cei cu care stai, da? Și asta e o problemă. După aceea, abținându-te la toate celelalte, care de fapt e sensul vieții? Să strângi bani. Da, ok, nu e suficient. De-aia zic. Trebuie să fie o motivație puternică, dar nu este suficient doar asta. Banii au grijă de cei care au grijă de ei. Da. Grijă, atenție, nu să-i adun, să nu-i mai lași să dea niciunul, nu. Ne respectăm unii pe alții. Da, uite, o discuție interesantă. Îți mulțumesc foarte mult pentru Mulțumesc, Andrei. această lecție de educație financiară. Am mai învățat două lucruri astăzi, pe lângă faptul că din dățile trecute am învățat alte lucruri pe care le-am pus. Da, mi-am făcut și bugetul, mi-am făcut și pilonul 3, am făcut destule și... Ușor, ușor te aduc unde Și trebuie. mașina e cu 6 salarii. Ușor, da. Și mă bucur, evident, că altfel n-aș fi făcut lucrurile astea. Am dat sfaturile astea și apropiaților mei și împreună vi le-am dat și vouă. Cumpărați-vă experiențe. Din punctul meu de vedere, eu asta fac destul de des, îmi cumpăr experiențe, îmi cumpăr și timp. Apropo de mers cu un Uber sau cu o mașină în loc de un metrou, un tren, ceva ce face mai mult, dar oarecum e mai ieftin. Deci asta fac eu. Voi puteți să vă puneți pe foaie și să vă cumpărați efectiv ce aveți nevoie, ce vă face să vă simțiți mai bine. Strângeți bani cât se poate să-i strângeți astfel încât, așa cum zicea și Adrian, să dormiți bine noaptea și aveți așa un alt aer când vă duceți la un interviu, dar știi că ai acolo niște bani strânși deoparte, niște salarii, altfel negociezi. Uitați-vă și la celelalte discuții pe care le-am avut, pentru că se completează foarte bine cu ce am vorbit astăzi și sper ca, n-am ajuns încă la finalul anului, dar sper că anul viitor să vă aducă mai mulți bani în conturi. Până la urmă, cred că e o urare extraordinară având în vedere discuția pe care am avut-o astăzi. Așa că până data viitoare, numai bine!